mai duc. Și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar nume ei, nume ei, nume ei. Tipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar nume ei, nume ei, nume ei. Tipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo, iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat bip și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar nume ei, nume ei, nume ei. Tipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar nume ei, nume ei, nume ei. Tipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar nume ei, nume ei, nume ei. Tipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. Vrei să pleci, dar nume ei, nume ei, nume ei. Tipul tău și dragostea din tei mi-amintesc de ochii tăi ei. As gentle as your children's laughter all China. This is Clarice, 5 years old from China.
Listen, Miss China. Sino sa tingin mo ang pinakamahigpit mong kalaban bilang Miss UN at bakit? Sa tingin ko po ay nakalako. Dahil lahat ay may kakayahan upang manalo. Thank you very much, Miss China. Mr. China, step forward and pick your question. Okay, number 3. Question number 3. Listen, Mr. China. Sa tulad mong bata, ano ang kabutihang nadudulot ng computer at hindi kabutihang nadudulot ng computer sa iyo? Ang computer ay mabuti dahil mas pinapadali nito ang trabaho ng tao sa iba't ibang araw.